Bună! Bine te-am regăsit la partea a doua a tutorialului de tricotat tricoul cu mulăstii. Am terminat și sper că și voi ați terminat de lucrat partea cu creșteri, seria de 4 rânduri, da? Repetițiile. Uitați cum a crescut raglanul. Ce avem raglan. Aici este partea din față, decolteul. Și se așează cam așa. De genul acesta. Ceva de genul acesta. Hai să scot astea. Da? Cam așa. Să-l întoarcem pe față puțin. Deci cam așa. Ce am făcut eu? Pentru că aveam o neliniște și a trebuit să-mi potolez neliniștea, așa că eu am blocat lucru. Da, l-am blocat. Să văd care este densitatea ochiurilor după blocare. Și, surpriză, nu am densitatea de 28 de ochiuri. Cumva mi s-a schimbat tensiunea firului în timp ce tricotam și am 27 de ochiuri în 10 cm în loc de 28. Cum am obținut în eșantion de lucru după blocare. Deci, în eșantion am obținut 28. Da, se întâmplă, mai ales la firele astea de vară. Da, vă recomand și voi să blocați, să vedeți cât ați obținut în 10 cm. Așa că eu o să-l las așa. O să fie o diferență. Deci eu tricotez mărimea S. Am făcut niște calcule și pentru mărimea S o să am cu 3,5 cm mai mare adaosul de lejeritate. Adică în total o să fie deci 4 cm plus 3,5, 7,5 cm adaos de lejeritate. Pentru mine este ok, să zic. Mai lejer așa, mai de vară. În schimb, pe lungime, numărul de rânduri în 10 cm o să fie puțin mai problematic, pentru că n-am obținut numărul de rânduri. Densitatea lui Piotini am 36 de rânduri în loc de 40, cum are Piotini. Așa că o să trebuiască să fac niște modificări. Așa nume trebuie în primul rând să măsor linia raglanului. De fapt nu linia raglanului, că în pattern nu este dată lungimea liniei raglanului, adică aceasta. În pattern este dată lungimea adâncimii mânecii, da? Care se măsoară. Ca să vă arăt cum e în pattern. Da? Deci adâncimea mânecii este E. Aceasta. Se măsoară de la baza gâtului până unde unim pentru lucru circular. Adică următorul pas pe care ar trebui să-l fac eu acum în tricotarea tricoului. Da? Da. O să văd cum o să fac. Iar la mine ar trebui să fie 20 cm pentru S. Aici. Da. Să văd cum o să fac. În primul rând o să măsor. În primul rând ce vă recomand? Înainte să începem toată treaba asta, vă rog eu, mult de tot, pentru că este important, să numărați ochiurile.
ochiurile pentru partea din față, avem un singur ochi de raglan, ochiurile pentru spate, pentru mânecă, prima mânecă, mâneca stângă, ochiurile pentru spate, ochiurile pentru a doua mânecă și ochiurile pentru cealaltă parte din față. Deci este important să le numărați. Foarte important să aveți numărul de ochiuri. Exact ca în pattern. Da? Pentru că poate ați ratat vreo creștere, e posibil, mie mi s-a întâmplat și a trebuit să mai fac o creștere undeva. Am făcut-o pe aici, pe undeva, în plus. Da, hai să măsor totuși să văd cât am. Da, o să văd. Și am 19 cm. O să unesc acum. Da? Ca să ăsta e următorul pas. Să lucrăm circular. Asta e următorul pas din pattern. Și ce zice ea, să vedem? Și avem rândul 1, care este în felul următor. Tricotăm până la primul marker. Da? M-am încurcat în firul ăsta. În firuleț. Ok. Și tricotăm până la primul marker. Acesta e rândul care unește lucrul în circular. O să facem o creștere iarăși la primul marker. Deci am 19 cm adâncitura mânecii până acum. Da. După ce unim în lucru circular, mai sunt câteva rânduri de creșteri pe care nu știu dacă să le mai fac sau nu. Având în vedere că deja am un adaos de lejeritate destul de mare. Da, pentru că densitatea ochilor mele nu e cea corectă. O să văd. Ok, o să ajung aici la primul marker. Să fac o creștere. De fapt, două creșteri sunt înainte de primul marker și după al doilea marker. Iar apoi ne vedem la capătul rândului. Să vă arăt cum unesc circular, pentru că o să trec la lucrul cu metoda estică, de la lucru cu metoda estică la lucru cu metoda vestică. Vedeți cum iau firul prin bucla din spate. Da? Acum. Ei, când o să trec la lucru circular, aici facem o creștere la dreapta, ochiul de raglan și o creștere la stânga. Deci când o să trec la lucru circular, o să iau firul prin bucla din față. O să se schimbe. Da? Ne auzim la capăt. Înainte de asta să vă zic că trebuie să facem de 4 ori chestia asta cu creșterile acum pe rândul acesta. Iar la capătul rândului va trebui să montăm 4 ochiuri. 4 ochiuri.
Da, acelea sunt importante pentru decolteul, care este un V rotunjit. Decolteul. Iar acele 4 ochiuri rotunjesc V-ul. Da? Și ne vedem. Ok, am ajuns la capătul rândului. Iar acum trebuie să montez 4 ochiuri cu metoda backward loop method, da? Cum se face asta? Backward. Punem firul pe deasupra degetului mare, îl înfășurăm așa, băgăm andreaua pe sub bucla din față și o scoatem prin mijloc. Și am montat un ochi. Încă o dată. Două ochiuri. 3 și 4. Ok. Acum o să unesc în lucru circular și o să încep să tricotez cu metoda vestică. Eu am deja un tutorial pe canal despre această trecere de la metoda estică la metoda vestică. Puteți să-l vizionați și pe acela. Deci, practic, primul rând care unește lucrul, după ce facem aceste ochiuri, după ce montăm aceste ochiuri, încep să-l tricotăm direct prin bucla din față, pentru că oricum este dominantă. Dacă vă uitați, bucla din față este mai aproape de vârf decât bucla din spate. Bucla din spate e în spate, a doua. Deci bucla din față e dominantă. Și facem direct prin ea. Tricotăm direct prin ea. Ia să vedem. Deci acesta este primul rând care unește lucrul și tricotăm până la marker. Ia să vedem cum arată. Încercăm să tricotăm prin bucla din față. Uitați. Deci ochiurile nu sunt răsucite. Și de acum toate ochiurile se tricotează așa prin bucla din față. Pentru că este dominantă la fiecare rând. Dacă continuam cu continuam cu metoda estică, trebuia să modific la fiecare rând. La un rând se lua firul pe sub Andreea o băgam pe sub fir, ca la următorul rând să pot să tricotez prin bucla din spate. Da, mie îmi place mai mult cu metoda vestică, să lucrez circular. Și ia uite că mi s-a terminat și firul, prima bobinuță. Eu pentru mărimea mea în total am 4 bobine de tin-line și de-abia acum mi s-a terminat prima bobină. O să vă arăt cum atașez nou fir. Nu fac mare lucru, fac un nod. Pentru că, nu mă complic prea rău. Nodul acela nici nu se vede, din punctul meu de vedere. Ia uitați-l. Și hai să vedem cum facem nodul. Poate vreți să faceți și voi, la fel. Poate unii deja știu. Deci, noul fir îl punem pe deasupra primului. Așa. Îl înfășurăm. L-am înfășurat. Capătul acesta este vechiul fir. Capătul acesta. Și o să-l punem pe dedesubt firului nou. Așa. Facem o buclă aici. Și înfășurăm. Iar acum o să trag de toate cele 4 fire odată.
Așa. Tractare. Tractare. Și dacă acum tragem de capetele de nou fir și de vechiul fir, nou fir și vechiul fir, nodul rămâne pe loc, nu se desface. Este foarte trainic. Acum o să tai capetele acestea. Și încă unul. Și o să mai trag o dată de fir, să vezi că nu se desface nodul acela. În modul în care l-am făcut, nu o să se desfacă. Uitați. Da? Și este foarte mic nodul ăsta, nu știu, pe mine nu mă deranjează. Mai ales dacă apucă să nimerească și pe dosul lucrului în funcție de noroc. Vedem acum. Ok. Deci continuăm să tricotăm până la primul marker. Iar acolo o să schimbăm markerul. Pentru că primul marker o să devină markerul care... Marcator. Mă scuzați. Marcator, nu marker. Marcator. Primul marcator o să devină marcatorul de capăt de rând. Deci primul marcator acesta. Da? Uitați nodul. Acesta e nodul. Cred că nimerește pe spate, uitați. Așa că se vede. Pe dos, adică. Da? Și am ajuns la primul marcator. Îl scoatem și punem altul, mai de altă culoare. O să pun unul diferit, ca să știu că e primul. Marcatorul de capăt de rând. Așa. Iar următorul rând doar tricotăm. Deci o să tricotăm un rând simplu, pur și simplu, fără creșteri, fără nimic, până la capăt, până la marcatorul acesta nou pe care l-am găsit. Dar o să vă arăt cum fac aici, cum tricotez aici ochiurile acestea abia montate, când ajung la ele. Între timp am stat și m-am gândit ce să fac să nu-mi iasă bluza prea lungă, tricoul prea lung, pentru că eu am 36 de rânduri în 10 cm în loc de 40. Iar dacă o să continui după pattern, exact cum este pattern, nu o să-mi iasă prea lung. Și raglanul și tot. Și mânecile. Da? Așa că după acest rând o să probez. După ce termin de tricotat rândul acesta, o să probez. Și o să văd cum mi-ajunge raglanul la sub braț. Să văd dacă mă strânge sau e prea larg sau cum îmi vine. În fine, dacă mă strânge ar fi ok, dar nu cred că o să mă strângă. Ca să pot să continui să lucrez următoarea secțiune, că mai avem o secțiune de creșteri pe care nu știu dacă o să o mai fac pentru mine. Pentru că ar însemna să cresc în circumferință cumva și raglanul și
tot tricoul, lucru care nu ar fi indicat, mai ales că am 27 de ochiuri în 10 cm în loc de 28. Deși în circumferință mi iese mai mare, mai larg. În fine, circumferința n-ar fi o problemă, că ar fi un adaos de lejeritate la tricou. Și e mai flu-flu așa. Nu mă deranjează neapărat. La lungime să vedem cum e. Pentru că dacă iese raglanul prea lung, prea jos față de sub braț, se schimbă cumva, adică, de exemplu, dacă ridicăm mâinile, mamă, să vezi că am greșit aici. N-am greșit. Când am unit, Doamne ajută. Ia. Nu, n-am greșit. Am crezut că am răsucit tot tricoul. Da, nu mai contează. Important e că n-am răsucit. Ok. O să termin rândul ăsta. De fapt, o să ajung acolo, la noile ochiuri montate, la V, la V-ul rotunjit. Și vă arăt cum le fac pe acelea. Apoi o să probez. Să văd ce a ieșit. Și vă zic, da? Ok. Am ajuns aproape de cele 4 ochiuri montate. Să vă arăt cum le fac. Ok. Vai. Sper că nu sunt răsucite. Ok. Adică răsucite, ele sunt răsucite. O să le lucrăm prin bucla din spate. Dar nu, ce-am să nu fie răsucit lucru total. Deci trebuie avut grijă aici. Când uniți în lucru circular, să nu răsuciți lucru. Platca. Așa se numește iocul în română. Platca. Ok. Deci avem primul ochi. Și după cum observați, bucla din spate a ochiului este dominantă, este mai aproape de vârf. Da? Și o să lucrăm prin bucla din spate. Un ochi. Apoi tragem puțin așa de el, ca să se lărgească. Ținem cu degetul. Al doilea. Al treilea. Și al patrulea. Da? Iar acum continuăm să tricotăm până la marcator, care este acesta, de la capătul rândului. Deci avem un nou marcator care marchează capătul rândului. Ia să vedem ce ești aici. Uitați. Da? Eu o să termin rândul acesta și o să mă duc repede să mă probez, să văd. Chiar sunt curioasă să văd ce a ieșit. Dacă e ok raglanul sau e prea lung sau e prea scurt. Nu știu. O să văd. Da? Și ne vedem. Ne auzim. Da, am încercat să-l probez. Nu, n-am reușit. Cine știe ce. Deci tot prin măsurători o să mă decid dacă, nu, cât o să continui în următoarea secțiune. Deci o să măsor acum să văd cât am adâncitura mânecii și practic 19 jumate, pentru că am mai făcut rândurile acestea.
cel care a unit un lucru circular și următorul. Deci următoarea secțiune o să fac din ea până ajung la 20 cm la adâncitura mânecii. Da? Și cred că o să mă opresc acolo pentru că mie că iese prea mare raglanul dacă fac toată secțiunea aceea. Prefer să nu fac. Apoi o să urmeze, după secțiunea următoare, o să urmeze separarea mânecilor. Da? Și o să vă arăt cum fac. Am pus marcatorul pe capăt de rând. Să vedem ce zice pattern-ul în următoarea secțiune. Următorul rând începe cu ochiul de raglan pe care îl tricotăm. Facem o creștere la stânga, la raglan. Da? Tricotăm până la marker. Și apoi facem o creștere la dreapta, înainte de marker. Iar zic marker. Să mă salveze cineva de markere, vă rog eu. Marcator. Da. Markerele, nu știu ce am cu ele. Nu știu, chiar nu știu ce am cu markerele. Nu am făcut nimic cu markerele, nici ieri, nici azi. Da. Deci până la următorul marcator unde o să facem înaintea lui o creștere la dreapta. Da, ca până acum. Acesta este un rând tot așa de creșteri la raglan. Iar apoi, următorul rând, al doilea, este un rând care se tricotează în jerseu pe față, fără nicio creștere. Și am ajuns la marcator. Deci raglanele mânecilor sunt aici și aici. Facem o creștere la dreapta. Tricotăm ochiul de raglan și o creștere la stânga. Și continuăm așa până la capătul rândului. Deci, până aici. Iar aici, la capăt, la marcatorul acesta, mai facem o creștere la dreapta. Da? Și ne vedem la următorul rând. Ok, am ajuns la capătul rândului. Da? Și urmează încă un rând fără creșteri. Doar tricotăm. Un jerseu, încă un rând. Aceste două rânduri, cel cu creșteri și cel fără, se repetă ambele de un număr de ori în funcție de mărimea pe care o aveți voi. Eu trebuie să fac doar o dată această repetiție. Deci rândul 1 și rândul 2.
pentru mărimea S. Iar apoi o să mai facem niște creșteri, niște rânduri, o serie. De fapt, este un singur rând care se va repeta. Iar acel rând este doar cu creșteri pentru corp, doar la partea de corp. Eu o să termin rândul ăsta și o să măsor lucrul, să văd cât am deschizătura mânecii. Că dacă ajung la 20 de centimetri, nu o să mai fac în continuare rândul acela de creșteri, doar la corp. Da? Și ne auzim. Da? Și o să revin imediat cu măsurătoare. După ce termin rândul. Ok, am terminat de tricotat și al doilea rând. Și avem două rânduri. Unul cu creșteri și la raglan și la corp. Și la mâneci și la corp. Și al doilea rând fără creșteri. Iar acestea se repetă de atâtea ori decât scriem pattern la mărimea aleasă. Iar eu acum o să măsor, să văd dacă o să continui doar cu creșteri la corp. Să văd cât am. Dacă am 20, mă opresc aici. Da, și am 20. Așa că eu o să continui direct cu separarea mânecilor. Nu o să mai cresc, nu o să mai fac rânduri în plus. Pentru că atunci raglanul meu o să fie prea mare. Și voi în pattern o să vedeți că mai urmează încă un rând în care deci tricotați partea de mânecă. Aici nu mai faceți creșteri la mânecă. Asta e partea de mânecă până aici. Se fac creșteri doar la corp, adică la spate, la noi. Aici, la spate, aici o creștere la stânga, urmează o creștere la dreapta, aici. Apoi iar nu mai facem creșteri la mâneca următoare și se mai fac creșteri la partea din față. Aici o creștere la stânga. Trecem de decolteu aici. Și la capăt de rând încă o creștere la dreapta. Iar rândul acesta, cu creșteri doar pentru corp, se repetă tot așa, de câte ori e nevoie în funcție de mărimea aleasă. La mine cred că era de 3 ori trebuia să-l repet. Deci ar fi trebuit să mai lucrez încă 3 rânduri cu creșteri doar la corp. Și nu o să le fac pe acelea. Pentru că lungimea raglanului meu este suficientă în acest moment. Și acum o să trecem la punerea ochiurilor mânecilor în așteptare, ca să începem să facem doar corpul. Și facem așa. Tricotăm primul ochi de raglan, acesta. Haideți să pun totuși marcatorul de rând, că e marcatorul de rând. Iar următoarele, la mine sunt câte sunt, le punem pe un fir pe care nu-l mai folosim sau pe un cablu de genul acesta.
Na, sunt destul de greu de pus pe cablu. Așa doar cu Andreaua. Că se proptesc aici. Și în felul ăsta și numărăm ochiurile. Neapărat să vedem câte sunt. Ca să vedem dacă sunt cam pattern. Da, și la mine, deci pentru că nu mai fac creșteri la corp acum, o să am mai puține ochiuri în circumferința corpului, la bust. Ceea ce este un avantaj cumva, pentru că eu nu aveam nici densitatea ochiurilor 10 cm, ca cea din pattern. Aveam 27 în loc de, cum am zis, în loc de 28. Deci s-ar putea ca lărgimea tricoului să nu fie atât de mare, cum preconizasem eu, de 7,5 cm. O să fac un calcul să văd cam care ar fi adăusul de lejeritate în funcție de numărul de ochiuri din circumferința corpului. Și da, cumva cred că va trebui să fac și la mâneci o ajustare de genul acesta. Și mă gândeam că eu trebuie să montez niște ochiuri acum la partea de la sub braț. Și mă gândeam să reduc numărul de ochiuri montate. Sunt chestii noi pentru mine astea. Nu prea am făcut eu așa modificări la alte plovere sau ce am mai lucrat eu, bluzițe. Da, eu ar trebui să montez încă 6 ochiuri aici la sub braț. Da, să văd dacă montez 6 sau mai puține. Ca să fie mâneca mai strâmtă pe mână, așa cum e în pattern. Altfel s-ar putea să fie mai largă. Și bineînțeles că și în lungime trebuie să modific ceva. La descreșteri, când o să ajung la mânecă. Ok, am pus, vreau să le număr totuși și revin să număr ochiurile mânecii. Am plasat ochiurile pentru mânecă pe acest cablu și continuăm. Deci în continuare trebuie să montez un număr de ochiuri. Eu ar trebui să montez 6, dar o să m-am gândit. O să montez doar 4, pentru că eu am 27 de ochiuri în 10 cm în loc de 28. Și dacă montez 6, o să fie prea largă mâneca, așa că o să montez 4 doar. Da? Și folosim tot metoda aceea, backward loop method. Da? Eu cred că fac bine ce fac. Acum tricotăm un ochi de raglan. Acesta. Renunțăm la aceste marcatoare. Deci tricotăm un ochi de raglan și în continuare tricotăm
spatele. Partea din spate. Și după ce tricotăm partea din spate, o să pun a doua mânecă. Tot așa, o să pun ochiurile ei pe hold. Și o să tricotez, o să montez încă 4 ochiuri. Și apoi o să tricotez partea din față până la marcatorul de rând. Iar apoi încep să tricotez corpul tricoului. Circular. Și tricotez până când ajung la lungimea dorită. La mine este 52 de centimetri. Măsurat de la mijlocul spatelui, de la guler, de la locul de unde am montat ochiurile. Deci de acolo se măsoară din spate. Bine, puteți să faceți ce lungime doriți. Iar apoi, după ce tricotez corpul, o să închei ochiurile cu un șnur I-cord, tricotat I-cord. Da? Și acolo o să vă arăt cum fac, pentru că la șnurul tricotat I-cord de la corp se întâmplă niște descreșteri. Descreșterile acelea au ca scop să elimine răsucirea I-cordului. Da? Deci sunt necesare. Sunt necesare descreșterile ca să nu se răsucească I-cordul în timpul purtării tricoului. Care are tendința asta, I-cordul să se ruleze cumva. Da? Iar partea a treia a acestui tutorial o să conțină tutorialul I-cord. Deci cum fac eu, cum închei ochiurile cu șnur tricotat I-cord la corp. Apoi o să vă arăt cum fac decolteul cu I-cord, pentru că trebuie să ridicăm niște ochiuri pe andrele în timp ce facem și I-cordul. Dar acolo nu mai sunt descreșteri, din câte știu. Și tot în partea a treia o să facem mânecile. Pentru că și la mâneci am de modificat lucruri în lungime. Pentru că descreșterile o să fie făcute altfel puțin decât în pattern. De asemenea, o să facem încheierea ochiurilor la mâneci, tot cu I-cord. Și tot în partea a treia o să vă arăt ce a ieșit tricoul. Și o să vreau să pun și niște poze sau un filmuleț cu el, să mă vedeți. Da? Mă duc să mai iau un cablu, că nu mai am, și revin. În regulă, am pus și a doua mânecă pe un cablu în așteptare. Acum o să așa. Așa. Și o să montez 4 ochiuri.
Zefirul. Da, montez 4 ochiuri cu metoda Backward Loop Method. Ok. 1, 2, 3, 4. Și unesc ca să lucrez partea din față. Ok. Avem un ochi de raglan. Scoatem marcatorul. Markerul. În engleză marker, da, marker. Și tricotăm partea din față. Și practic începem să lucrăm corpul tricoului. După ce, eu o să continui să lucrez la corp. Da, și ne vedem în partea a treia, unde o să vă arăt cum fac I-cord-ul, încheierea ochilor cu I-cord, cum fac decolteul cu I-cord și mânecile. Și de asemenea, tot în partea a treia o să fac un calcul și o să vă spun cam cât adauz de lejeritate am eu la corp. Având în vedere că nu am lucrat rândul acela, doar trebuia să-l mai lucrez un rând de 3 ori, doar cu creșteri pentru corp. Deci numărul meu de ochiuri în circumferința corpului este mai mic. Da? Și trebuie să fac un calcul la 27 de ochiuri pe 10 cm și în funcție de numărul pe care l-am acum de ochiuri în circumferință, numărul total de ochiuri, să văd cam cât adauz de lejeritate o să am în final. Da? Iar la lungimea corpului e ușor, pentru că doar măsor. Trebuie să măsor 50 de centimetri până încep încheierea ochilor cu I-cord. Da? Și ne auzim. Vă doresc spor la lucru și lăsați un comentariu dacă sau ceva. Spuneți-mi. Cum v-a ieșit? Aveți și voi problema asta? Cu densitatea ochiurilor și a rândurilor? Sau doar eu o am? Puteți da și like la video dacă doriți. Iar pentru partea a treia, dacă puteți da și subscribe la canal și să activați clopoțelul acela de notificări pentru a fi notificat când apare partea a treia. Deci până atunci vă doresc spor la lucru și v-am pupat. Pa, pa!